Cine vine? Familia Cobric. Cine a venit la noi, mă? Am auzit că aveți un băiețel aici. Tare frumușel și cu minte tare. O venit moșul și la el. Cum te cheamă? Hai, Justin. Justin, și câți ani ai? 2 ani? Și am auzit că ești un băiat tare cu mințel. Știe o poezie. Știu mult. Uite că a venit moșul la noi. Tu ești moșule, mă. A venit moșul la noi. Moșul, este cine moșul la mine? A venit moșul la tine. Moșul via la și la mine că am și eu o fetiță. Dar spune lui moșul iață că... Las că vii și la tine mai îndată. Trebuie să-i spunem o... Ce să spunem? O colindă, cred că, O nu? poezie, am auzit că știi tare mult. Wow! Oare pentru tine? Dar nu, dar întâi cred că trebuie să spunem o colindă ceva. Trebuie să spune o colindă, că aici am multe cadouri, am auzit că vrei tu de la moșul. Hai, spune moș. Și eu, da, hai te ajut și Hai, eu. ca să aud. Cafete galbe, atârsit de prima medicina dulce, dar multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Bravo! Bravo! Ia Ia, la moș să te pupe așa. asta e cam greu. Dai cu mare, Ia să dai cu vedem. mare un pic la moșul, ia, hai. Dar ia, întreabă, ce mi-a adus moșule? Ce mi-a adus? Ce mai de moșule? Multe cadouri ce vrei tu aici, așa ce-ți dorești. Ia, dă-te jos și vezi, caută acolo, uite, într-ai la el. Aici, așa. Wow, caută Uite ce Wow, aici. de mine. Ce e asta? Ce? Uite. Ce joc acolo are este, nu? Uite ce ți-o mai adus moș aici. Wow, ce-s astea? E facile! Da, ia să vedem ce mai ai, ce mai este acolo, cred că mai Uite este ce ceva. mai e aici. Uite. Băi de mine, wow. Cum se spune, cum se spune? Uite, stai cum mai este aici, mult, că ai fost un băiat cu minți tare, tare. Wow, Uite. și asta ce? Dar îmi dai un pupic? Hai, dai așa lui moșul, că tu ai fost un băiat cu minte tare, tare. Cred că are și un nou kinder, dacă îi dai un pupic, s-ar putea să-ți dea și un nou kinder. Cred că îți dă și un nou kinder dacă îi dai un pupic. Nu? Uite ce ți mai Hai, lasă, ia mai ia acolo, lasă-că. Wow, ce Dar cred că moșul ăsta, cred că merge și pe la Andreea, cred că, nu? Uite ce se mai Ce e aia? Așa, Toate așa. salitane? Hai și sta cu moșul aici. Lasă, dă-le aici, dă-le aici, cum ți le lasă moșul. Vine să vezi că mai are câte ceva. Moșul aici, că aici vine în coaia, uite. Vine să vezi ce are în mână. Vine să vezi ce are în mână, moșul. Uite ce are moșul. Dar mai înțeleg, mai ales, că auzi, moșul mai vrea să spui o poezie. O poezie. I-ai spus că i-ai mai spus, Ceva, i-ai spus de că, Apollo, auzi, noapte. tatăl nostru i-ai spus că îi spui la moșul. Lasă-le jos aici la mână. Carintele. Hai cântăm, am cântat prin ce lucrat de pământ, piat pata zile, toate se agăsănat în noții. Cine o pietă, betitelu, amin. Acum, dar ce dăm noi la moșu Faci o acum? poză cu moșul? Fă o Hai, poză facem cu o poză. moșul. Hai să facem, uite, facem o fotografie cu moșul.